Am intrat live. Bună seara! Bună seara! Doamne, ce bine să ai lumină! Vedeți, fetelor, vedeți lumină bună? Nu mai am o umbră pe față, o umbră. Așteptăm să se strângă cât mai multe fete, pentru că astăzi avem un subiect important. Vorbim despre tenul acneic cu doamna doctor Filis. Bună seara! Doctorul meu, dermatolog, deci ea are grijă de tenul meu, tot ce avem de scos, scoatem, băgăm și așa mai departe. Filis, hai să intrăm direct în pâine cu prima întrebare. Îmi doresc foarte mult să înțelegeți importanța suplimentelor atunci când urmați un tratament antiacneic. Bun. Și acum, prima întrebare. De ce este important să luăm și un supliment dacă urmezi un tratament antiacneic? E foarte importantă, în primul rând, dieta. Așa cum toate lucrurile se leagă între ele, așa cum avem nevoie de o hidratare foarte bună pe perioada administrării unui tratament antiacneic, că deși ai un exces de sebum, totuși pielea se deshidratează și contează foarte mult să consumi suficientă apă. Evident, contează să elimini din dieta ta toți excitanții care îți agravează acnea. Iar lucrul acesta, cel mai bine, cel mai bun barometru, să zic, pentru noi este chiar pielea noastră. Îți dai seama când consumi prea multă ciocolată, când consumi carbohidrați care se absorb foarte repede în sânge și așa mai departe, îți dai seama că nu-ți face bine tenului. Dar, pe de altă parte, trebuie să ajuți din interior să reduci puțin excesul de sebum. Două lucruri total diferite. Deci avem nevoie de hidratare, pentru că și tenul gras trebuie să se hidrateze, vorbim de apă, iar în momentul în care vorbim de excesul de sebum, avem nevoie de un supliment care să ne ajute să reducă acest exces de sebum. Bun, ai văzut că știu și voi faceți greșeala, toate fetele cu tenul gras mixt fug de crema hidratantă și știi că atunci când nu hidratezi tenul, produce și mai mult sebum. Exact. Deci hidratați-vă. Multă cremă, mai ales seara. Bun. Pentru ce tipuri de ten este potrivit Dermaten? Dermatenul merge, din punctul meu de vedere, pe mai multe tipuri de ten, nu doar pentru tenul acneic, adică și persoane care au un ten normal sau poate chiar un ten uscat în anumite situații pot apela la acest supliment. De ce? Pentru că el are o compoziție destul de complexă, compoziție care ne ajută să reglăm într-un fel sau altul regenerarea celulară prin substanțele active care sunt incluse în produsul acesta. Adică ne ajută să ținem apa în organism, de exemplu niacinamida, da? Vitamina B3 sau niacina sau nicotinamida sau vitamina PP, ca să știți că e exact aceeași substanță. Ea ne ajută să ținem apa în organism, ne ajută să reducem excesul de sebum, ne ajută prin efectul ei antibacterian, de fapt, pentru că la fel avem Propionibacterium acnes, bacteria care determină agravarea acneei, reduce producția acesteia și reface bariera cutanată. Noi, dacă ne ținem apa în piele, ca să nu zic în organism, ca să nu înțelegem greșit, deci ne ajută să nu ne deshidratăm pielea, ne ajută să reducem excesul de sebum și atunci se reechilibrează balanța și are un efect protector pe bariera noastră cutanată. Deși pacientele care au dermatită atopică sau pacientele care au rozacee pot apela la acest supliment alimentar fără nicio problemă. Psoriazis, exact. Cât timp se poate lua Dermaten și după ce perioadă se face pauză? În mod normal, ca orice supliment alimentar, ca să-și facă efectul, cu atât mai mult dacă vorbim de piele. Știm foarte bine, în momentul în care facem tratamente pentru piele, e recomandat să facem un tratament de minim 3 luni. După ce am făcut acest tratament de minim 3 luni, putem să facem o pauză de încă 3 luni și după care iarăși putem să reluăm schema de tratament. Sunt persoane care administrează genul ăsta de suplimente la lung. Partea bună care e? Substanța activă principală din Dermaten, niacinamida, este o vitamină care e hidrosolubilă. Ea, în general, se elimină în momentul în care consumăm o cantitate suficientă de apă, deci o eliminăm din organism. Nu facem depozite după o perioadă mai lungă de tratament și atunci indicația de bază e să facem un tratament minim de 3 luni, putem să întrerupem 3 luni și iară să reluăm încă 3 luni. Dar putem să folosim și
o perioadă mai lungă de 3 luni, deci nu e nicio problemă. Perfect. Se pot pisa pastilele? Sunt persoane, într-adevăr, care... Uite că și tu ești în categoria asta. Sunt, într-adevăr, persoane care nu pot înghiți, au problema asta cu înghițitul, nu se modifică structura, e în regulă, putem să administrăm. Mi-au scris fetele, nu le pisa, se modifică structura, nu știu ce, n-ai voie să le pisezi. Dar îți dai seama că eu iau 30 de suplimente pe zi. Îți dai seama ce înseamnă pentru mine să mi 30 de pastile pe zi, e ceva... Fetele știu că sunt o fan al suplimentelor, pentru că tinerețe face o bătrânețe. Mă rog. De ce apare senzația de greață după administrare? Deci m-au terminat fetele. Mi-e greață, vine să vomit. Da, pentru că, în general, publicul tău este un public care ține la siluetă, care are o dietă mai restrictivă și din acest motiv se întâmplă uneori să ai greață. Deci, în momentul în care vrem să administrăm Dermatel, un supliment care conține și zinc care este foarte util în tratamentul acnei, la fel, pentru efectul antiviral, antibacterian, antiinflamator și așa mai departe, trebuie neapărat să avem mic dejun, prânz în momentul în care vrem să administrăm ulterior medicamentul. Deci când vrem să luăm Dermatel, prima dată mâncăm și după masă este indicat să luăm suplimentul alimentar. Dar nu trebuie să fie o masă alcătuită dintr-o banană sau dintr-un măr. Trebuie să fie o masă, eventual o masă proteică, iar după masa respectivă să administrăm Dermatelul și nu o să mai avem nicio problemă cu greața. Deci de cele mai multe ori senzația de greață apare datorită nemâncatului. Și zincul de obicei dă... Zincul este cel care dă acest disconfort, dar dacă mănânci cum trebuie, nu se întâmplă să apară greață. Bun. Au fost fete care mi-au spus că au dureri de cap. Durerile de cap, de principiu, nu au nicio legătură, pentru că Dermatelul, pe lângă zinc, niacinamidă, mai conține și acid folic, de exemplu, mai conține și lactoferină, substanțe care, de fapt, ele au întrebuințare și pe partea asta de sistem nervos, de reglarea glicemiei, adică, în mod normal, este un supliment care te ajută și pe starea de oboseală. N-ar trebui să dea senzația de durere de cap, ba din contră, să ne ajute și în activitatea noastră de zi cu zi. Nu, și că eu n-am făcut pauză de un an de zile. Am înțeles. Uite, și e sănătoasă, vine mersi lângă noi. Dar știi că oamenii nu înțeleg când spun, dar de ce 30 de suplimente pe zi, dar nu-i prea mult? Și mai ales că eu am 6 pastile de aminoacizi. Acum s-a descoperit că aminoacizii sunt și tinerețe fără bătrânețe. Mă rog, eu sunt obsedată de așa ceva, v-am spus de foarte multe ori și sunt fan al suplimentelor și o să rămân și presupun că se și vede. Și mai trebuie să înțelegem un lucru, Cristina, că asta e de fapt și la tine. Tu, într-adevăr, poate nu ai o dietă foarte diversificată, ai un ritm alert, activitatea ta de zi cu zi presupune multe chestii și așa mai departe. Cât ai încerca să mănânci la ore fixe, cât ai încerca să-ți iei toate vitaminele și toți nutrienții din mâncarea obișnuită, de multe ori este insuficient. Altfel se absorb suplimentele alimentare și trebuie, într-un fel sau altul, să suplimentezi lipsa pe care o ai în dieta ta de zi cu zi. Tocmai. Bun. Se pot lua pe perioada sarcinii și alăptării? În mod normal, substanțele conținute în Dermatel sunt substanțe care sunt acceptate pe perioada sarcinii și alăptării, dar din punctul meu de vedere, dacă e vreo pacientă într-o astfel de situație, cel mai bine ar fi să își întrebe medicul curant, medicul care monitorizează sarcina, pentru că e diferit, adică n-aș vrea să fac o recomandare generală în funcție de statusul fiecărui pacient, medicul său știe mai bine dacă poate să asocieze Dermatelul pe perioada sarcinii și alăptării. Bun. Și la Dermatel nu am avut vreo reacție negativă, cât să înțeleg că nu sunt bune pastilele, n-am înțeles ce am vrut să spună. Bun. Trecem la următoarea întrebare. Conține ingrediente fotosensibilizante? Niciun ingredient nu e fotosensibilizant din Dermatel. Deci putem să-l folosim pe perioada verii, ba din contră. Că tot am început cu niacinamida. Niacinamida intervine și în
bariera noastră cutanată și în protecția față de razele ultraviolete. Deci cu atât mai mult dacă vrei să te protejezi. În melanogeneză, la fel, intervine și niacinamida și alte substanțe din compoziția dermatenului. Deci dacă vrei să te bronzezi uniform, poți să iei dermaten pe perioada verii pentru că ajută la pigmentarea uniformă a pielii, cum e și lactoferina și așa mai departe. Bun. Are efecte secundare un astfel de supliment? În mod normal, nu. Dacă îl administrezi așa cum trebuie, n-ar trebui să aibă niciun supliment, nicio, să zic, componentă din produsul ăsta n-ar trebui să dea. Dar sunt paciente care, de exemplu, au intoleranță la lactoză și noi avem aici lactoferină. Poate să dea un mic disconfort la pacienții care au intoleranță la lactoză. Dar ce înseamnă un mic disconfort? Te poți balona, nu? Da, poți să ai senzație de balonare, nu știu, să ai crampe, chestii de genul ăsta, dar se întâmplă la pacienții care au într-adevăr un puseu activ, o intoleranță severă la lactoză. Dacă nu este o intoleranță severă, de principiu n-ar trebui să apară nicio problemă. Acum și eu după 30 ceva de ani ce mă balonez din orice, mai ales un și de la carbohidrat. Mă rog, până dimineața sunt bine. Bun. Acționează doar la nivelul tenului sau și pe restul corpului? Acționează și pe restul corpului, exact cum spuneam, pentru că noi tenul nu reprezintă doar zona feței. Tenul reprezintă, ca să știm foarte bine, da? Pielea este cel mai mare organ al nostru. Piele găsim și pe mâini, și pe picioare, și pe abdomen, și peste tot. Deci, de principiu, acționează pe tot ceea ce înseamnă piele și mucoase, dar exact cum am spus, compoziția din dermaten ne ajută și pe sistemul nervos, pe reglarea glicemiei, pe starea de oboseală. Deci e un supliment care ne ajută din mai multe puncte de vedere. Da, mai ales că și fetele m-au întrebat asta, ajută și pentru coșurile de pe corp. Da, bineînțeles, da. Dar eu am fost plină pe spate. Filis mă cunoaște din perioada în care aveam o acne destul de Cristina, exact, pe față. Uite, și aici putem să facem o paranteză. Că sunt pacienți care au, nu știu, prescripție cu tratamente antiacneice sistemice, adică trebuie să ia medicamente, da? Ca să nu dau nume acum, da? Alte paciente, să zic, urmează tratament topic, dar un tratament topic destul de strict și seară de seară, cu retinoid și așa mai departe. În cazul acesta, fie că dacă ai un tratament topic, vrei să ajuți cu un supliment ca să reglezi sebumul, ca să protejezi împotriva razelor ultraviolete, pentru că știm că toți retinoizii sunt fotosensibilizanți, deci poate fi asociat la un tratament topic. Odată. La tratamentul sistemic, nu poți să-l iei la lung, că noi cu tine știi foarte bine, am început cu tratament sistemic, pe urmă am ajuns la tratament topic și pe urmă am ajuns la dermaten, da? În momentul în care renunți la tratamentul sistemic, s-ar putea să fie un mic rebound, s-ar putea pielea să se resimtă un pic și atunci poți să vii cu un astfel de supliment. Poți să introduci dermatenul ca să suplinească într-un fel sau altul lipsa de medicament cu suplimentul care să te regleze un pic, să-ți regleze puțin excesul de sebum, să-ți regleze puțin lipsa de antibiotic sau de retinoid și atunci poți să ai o trecere mai lină pentru perioada de platou. Și, bine, eu știu, te întreb pe tine, când iei un astfel de supliment, cam când vezi rezultatele? Cam la fel, exact cum spune, trebuie să ai răbdare. În 28 de zile se regenerează o dată pielea, deci, în general, când facem tratamente antiacneice, trebuie să urmezi o rutină cam de 3 luni de zile ca să culegi cu adevărat roadele. Da, și se poate lua pentru mai multe tipuri de acne? Da, pentru că toate componentele din interior, că vorbim de zinc, că vorbim de niacinamidă, că vorbim de acidul folic, că vorbim de cupru și așa mai departe, toate componentele din acest supliment au efect antiinflamator și reglează regenerarea celulară. Reglând regenerarea celulară, fie că este o regenerare prea rapidă, fie că este o regenerare prea lentă, o echilibrează și atunci poate fi folosită fără nicio problemă. Bun. Se pot asocia cu anticoncepționalele sau cu alte creme sau tratamente? Sau... Da. În general nu avem o contraindicație să folosim un supliment alimentar alături de anticoncepționale. Merg pe linii diferite, anticoncepționalele le luăm din diverse motive și pentru acne le luăm din diverse motive și au efectul lor pe excesul de hormoni, în special de hormoni masculini,
Pe când aici vorbim de o reglare a cantității de sebum, vorbim de o protecție împotriva razelor ultraviolete, vorbim de o echilibrare a regenerării celulare și, într-adevăr, ce ne ajută toate componentele, ne ajută să scădem dimensiunea. Studiile clinice făcute pe produsul ăsta ne arată că în combinația în care le avem în Dermaten ne reduce dimensiunea leziunii inflamatorii. Că este chistică, că este pustuloasă, tot inflamația este și tot redusă este. Am avut poze before and after de la fete, altele care mi-au scris că am stare de vomă. Eu le-am explicat de foarte multe ori că dacă mănânci un măr, s-ar putea să ai aceea stare de vomă, că trebuie să mănânci extrem, extrem de bine. Și țin minte, tu când mi-ai dat tratamentul, primul tratament când am venit eu cu acnea mea la 5 ani, mi se pare că tu mi-ai dat zinc atunci dacă nu mă înșel. Da. Dar acum, componentele astea, fiind niacinamidă, acid folic, lactoferină și zinc, merg mai bine împreună decât Cu siguranță. Zincul, exact cum am spus la început, are efect antiviral, antibacterian, antiinflamator, dar se completează foarte bine cu celelalte componente. De exemplu, are și cupru în compoziție, da? Cupru care și el la fel stimulează producția de colagen, stimulează producția de elastină, întărește bariera pielii, care iarăși ne ajută. Niacinamida, la fel, exact cum am spus de la bun început, ne ajută să menținem pielea hidratată, ne ajută să reducem din excesul de sebum, ne ajută să, tot cu efectul antibacterian pe Propionibacterium acnes. Deci, ele împreună, complexul ăsta împreună, ne ajută să avem un efect mai rapid și mai de lungă durată. Bun. Deci, și acest Dermaten nu este bun doar pentru, țin să mai spun o dată, nu doar pentru acne, ci și pentru dermatită, rozacee și psoriasis. Exact. Merge pe toate tulburările de piele, tulburări de piele care în special sunt afectate, să zic așa, unde e afectată bariera cutanată. Toată compoziția dermatenului, pentru că ne ajută în regenerarea barierei cutanate, cu siguranță ne ajută și pe celelalte dermatite. La dermatite ce mai avem? Inflamații. Dacă în cazul ăsta toate substanțele au efect antiinflamator, clar o să ne ajute și pe partea de îmbunătățire sau de reducere a inflamației. La fel, în afară de inflamație și de, nu știu, piele uscată sau tulburări de expunere la soare, ne ajută și pe reglarea melanogenezii. Atunci poate fi folosită pe mai multe afecțiuni care au, să zic, de bază tulburări ale barierei cutanate și inflamații. Bun, s-au terminat întrebările, dar noi continuăm. Noi continuăm și așteptăm întrebările voastre. Deci pot lua de la 12 ani, se poate lua, nu? Că tot întreabă de la ce vârstă. Da, de la 12 ani. Cu acordul părinților, așa, de către fete, femei, băieți, bărbați. Deci, corect. Da, cu acordul părinților. Deci dacă aveți întrebări, dacă ați luat deja Dermaten, ce aș mai putea să spun eu, de exemplu, apropo de posologie, de cum se administrează Dermatenul. În mod normal, dacă vrem să luăm pe o perioadă la lung, putem să luăm între 1 și 2 comprimate pe zi. Când ne dăm seama că trebuie să luăm un comprimat sau când ne dăm seama că trebuie să luăm 2 comprimate. Dacă ai doar un exces de sebum, de exemplu. Doar la un exces de sebum este suficient să iei un singur comprimat pe zi. Dacă ai un exces de sebum, dar ai și leziuni inflamatorii, e clar că ai nevoie de o doză mai mare și atunci poți lua 2 comprimate pe zi. Sunt situații excepționale, când e un boom al acneei, când vrei să faci un tratament de atac. În tratamentul de atac se poate crește și până la 3 comprimate pe zi. Dar lucrul ăsta îl facem numai sub îndrumarea medicului. Dar dacă ți iei tu de sine stătător, între 1 și 2 comprimate pe zi sunt ok și după masă, ca să nu avem alte neplăceri. Deci dacă vorbim doar de exces de sebum, de rozacee ușoară, de o dermatită atopică destul de soft, putem să luăm un comprimat. Dacă vorbim deja de leziuni inflamatorii, e clar că trebuie să luăm 2. Bun, o fată m-a întrebat dacă este nevoie de set de analize pentru a administra Dermatenul în suplimente. În mod normal, pentru că, exact cum am spus, e vorba de vitamine hidrosolubile, toate substanțele sunt testate, sunt micronizate, tot
procesul e făcut așa cum trebuie. De principiu, nu e nevoie de un set de analize ca la alte medicamente care sunt medicamente și pot da anumite tulburări, dar dacă ne simțim noi mai bine sau dacă știm că avem un fond mai dezechilibrat, cu siguranță nu strică să facem și un set de analize înainte, dar nu e obligatoriu. Am înțeles. Bun, dacă mai aveți întrebări, am întrebat o fată, dar tocmai tu ai spus, dar nu cred că a fost atentă despre hiperpigmentare, dacă ajută și în hiperpigmentare. Ajută pentru că are și o protecție împotriva razelor ultraviolete, în special niacinamida, și atunci putem să-l folosim exact cum am zis și pe perioada verii, un supliment pe care putem să-l luăm cu foarte mare încredere și fără nicio frică. Bun, fetele îmi spun dacă trebuie musai administrat dimineața. Nu, poate fi administrat și la prânz, dar musai trebuie să mâncăm înainte. Bun. Mai avem ceva de adăugat? Mai vreau eu să mai zic ceva, apropo de produs în comparație cu alte produse. O să vedeți că există multe suplimente. Ca medic, tot timpul când facem anumite recomandări, încerc să recomand ceva care să fie complex, exact cum ai zis și tu. Măi, Filis, acum 5 ani când ne-am cunoscut noi, mi-ai dat zinc, dar acum mi-ai dat dermaten. Care-i treaba? De ce acum folosim un astfel de supliment și atunci era doar zincul? Probabil la momentul respectiv nici nu exista sau poate eu nu știam de dermaten. Prefer să prescriu, să recomand acest produs, tocmai pentru că avem acest complex de substanțe pe care am amintit, da? Niacinamida, acidul folic, lactoferina, zinc, cupru. Mai sunt alte substanțe pe piață care au fie doar lactoferină, fie au doar zinc, dar aici le avem pe toate la un loc. Mai sunt alte substanțe care au și niacinamidă și lactoferină, dar concentrația lor este mai redusă comparativ cu dermatenul. Adică la dermaten avem o concentrație de 450 de mg comparativ cu alte produse, unde niacinamida este de 300, de exemplu. Da? Deci aici, într-adevăr, avem un balans, un echilibru între substanțele active și concentrații care, într-adevăr, să fie eficiente pentru tenul nostru. Bun, întreabă o fată dacă ajută și la cicatricile acneice. Ajută și la cicatrici, tocmai pentru că echilibrează turnover-ul celular, pentru că împiedică hiperpigmentarea. În momentul în care avem o leziune inflamatorie, să zic, care vrea să treacă, dacă tu o expui la soare și nu te protejezi cum trebuie, s-ar putea să se hiperpigmenteze cicatricea respectivă. Sau, dacă noi avem o cicatrice și e clar că acolo e un colagen de proastă calitate sau avem nevoie de o stimulare a producției de colagen, asta face zincul, asta face niacinamida, stimulează producția de colagen, chiar și cupru. Deci ce n-am înțeles de la fete când spun cicatrici post-acneice, ele oare se referă la cicatrici, la pur și simplu la pata aia care rămâne pe față? Sau la cicatrici care se rezolvă prin laser? Da, acum Eu nu știu la ce se referă. Este adevărat, trebuie făcut o diferență. Dacă sunt niște cicatrici recente, ca să spunem așa, post-acneice, da, într-adevăr, administrarea unui astfel de supliment își are sensul. Dacă sunt niște cicatrici vechi, ice pick-uri de 5 ani, evident, atunci trebuie să facem laser. Adică puțin trebuie să separăm lucrurile. După ce facem laser, putem să luăm dermaten, pentru că dermatenul o să ne ajute pe partea de recuperare post-laser. The best pe lasere. Apropo, nu pot să mă țin. Bun. Apropo, ce voiam să te mai întreb și foarte important, chiar mi-a scris o tipă, dar adică a trecut mult prea repede. Dar de ce compară cu altele? Unele te scriu despre colagen. Și sunt două lucruri diferite. Acum vorbim de tenul acneic care are nevoie de un astfel de complex și nu doar tenul acneic. Deci nu avem treabă. Sunt alte substanțe total diferite. Și colagenul e bun, dar nu vorbim despre colagen acum. Dar eu n-am înțeles niciodată de ce fetelor și publicul meu în general le e foarte frică de suplimente. Adică când vorbești și mama și iau și aia și aia și vai, dacă te iei. Deci că tu știi foarte bine că din alimentație n-ai cum să o reglezi, adică tot ce de organismul nostru are nevoie și așa mai departe. Și plus că tu știi că ai călătorit și prin state și așa mai departe. Deci acolo sunt fani, acolo nu există om și nu știu, să facă sport, să aibă un stil de viață sănătos și să nu-și administreze suplimente. Și mai încă o chestie, poți să ai o dietă echilibrată, dar absorbția substanțelor respective nu este la fel.
Adică, oricum, o anumite vitamine, anumite substanțe active pe care le iei, de exemplu, din proteina animală, se absorb într-un fel, dar dacă le iei din proteina vegetală, se absorb altfel. Și atunci trebuie să suplinești într-un fel sau altul lipsa de exemplu, niacinamida îl găsești și în carne, nu în pește. Și dacă tu nu consumi produsele astea, e clar că ai nevoie de un astfel de supliment care să te ajute să ai și tu, până la urmă, substanța activă de care ai nevoie, chiar dacă nu consumi alimentele respective. De exemplu, o fată mă întreabă, se pot lua 2 comprimate de Dermaten asociate cu Forcapil, de exemplu? Și da, fără nicio problemă. Pentru că, știu de ce mă întreabă, pentru că și conține zinc. Și. Da. Dar depinde de miligrame și așa mai departe. Oricum la fel, nu se depozitează toată cantitatea pe care o administrăm și contează foarte bine să mâncăm și să ne hidratăm corespunzător, pentru că corpul oricum elimină ce e în plus. Și nu trebuie să facem cure foarte mari în asocierea respectivă. Adică dacă facem 3 luni, facem pauză și iarăși începem. E evident, odată ce iei un supliment care are diverse vitamine, încerci alt supliment să îți suplinească lipsa de substanțe din altă paletă, nu din aceeași paletă, că nu are sens să iei 2 medicamente care de fapt fac același lucru. Exact. Asta l-am spus și eu fetelor. Nu, la mine să știți că toate suplimentele n-au nicio legătură între ele. Bun, mă întreabă o fată că pentru vitiligo. Cei de la Dermaten au un studiu clinic și pe partea asta, adică s-a demonstrat pentru că intervine în procesul de melanogeneză, că s-ar putea să stimuleze și să ajute la o pigmentare uniformă. Dar nu este un tratament pentru vitiligo, este doar un adjuvant. Adică poți să vezi rezultatele, poți să nu le vezi. De făcut rău nu îți face, dar dacă îți pui toate bazele că Dermatenul te repigmentează complet, e greșit. Bun, mă întreabă fetele despre melasmă, dacă ajută în melasmă și prietena mea. Da, este același principiu. El este un adjuvant în bariera cutanată și în razele ultraviolete, dar nu este un tratament pentru melasmă sau pentru vitiligo. Am înțeles. Deci dacă mai aveți întrebări referitor... Deci nu se bate cap în cap Dermaten cu colagenul și așa mai departe. Nu, sub nicio formă. Bun, ambele, dar m-au obișnuit să le iau separat, 3 cu 3 luni din fiecare. Bun, nu mai văd întrebări din partea publicului. Cred că asta a fost și cred că le-am lămurit în legătură cu Dermaten. Sper că au înțeles și importanța suplimentelor, mai ales atunci când urmați un tratament antiacneic. Și foarte se poate la Dermaten în timpul sarcinii. A răspuns deja doamna doctor, dar o să salvez live-ul ca să vă uitați mai târziu. Firis, îți mulțumesc mult de tot, dar noi o să ne revedem curând, pentru că mai avem un live important pe care o să-l anunțăm cât de curând. Și am și o surpriză pentru voi. Urmează un cod de reducere pentru Dermaten. Mulțumim că ne-ați urmărit și sper să ne revedem curând cu doamna doctor Firis. Seară frumoasă!